și mac și toată ziua mâncăm spanac. Noi suntem Pac și Mac și toată ziua mâncăm spanac. Mâncăm foarte mult spanac, mai ales la Marele Târg Elefant Fest, care va avea loc zilele acestea, și puteți să mâncați spanac și voi împreună cu Pac și Mac. Bună ziua, dragilor, sunt Alec Blenche și vă prezint ultimele mele cărți, pe care le veți găsi, bineînțeles, disponibile pe elefant.ro și mai ales la acest mare târg cu un discount pe măsură. Vreau să vă prezint aceste cărți pentru că îmi sunt foarte dragi și cu siguranță, dacă ajung pe mânuțele voastre, vă veți bucura foarte mult de ele. În primul rând, vă arăt cartea Pac și Mac, o aventură urecheată. Este un spin-off din seria Călătoriile lui Erus. Ce înseamnă spin-off? Nici nu știu foarte bine, dar are legătură cu Călătoriile lui Erus, adică este o carte care vă arată viața lui Pac și Mac de când erau ei micuți acasă la părinților. Și veți vedea aici felul în care Pac și Mac au ajuns în Valea Răbdării. Veți vedea cine erau frații și surorile lor, pentru că erau mai mulți. Pac și Mac aveau un frate și 3 surori, pe numele lor Pac, Mac și Țac și Sia, Dia, Mia, și împreună cu părinții lor formau o familie foarte haslie și muzicală. Le plăcea să se bucure, să se distreze, să danseze, să cânte. Erau mereu împreună, fiecare dintre ei cânta la un instrument și o să vă arăt aici o ilustrație foarte frumoasă cu toată familia stând în fața focului într-o seară târzie de toamnă și mâncând porumb. Bineînțeles că întreaga poveste are și o învățătură foarte importantă, este legată tot de răbdare, dar nu numai asta. Dacă aveți răbdare să citiți, o să învățați lucruri foarte importante și sunt sigur că o să vă placă foarte mult povestea lui Pac și Mac. În al doilea rând, vreau să vă arăt o altă carte la care eu țin foarte mult și care vine în continuare la primul volum pe care l-am publicat anul trecut, care se numea Pe tine ce te face fericit. Nu au legătură între ele cărțile, dar surprind aceeași atmosferă călduroasă din cadrul unei familii, relația dintre o fetiță și mămica ei. Această a doua carte se numește Pe tine ce te face să râzi. Are ilustrații foarte frumoase făcute de Doina Accenti și vreau să vă arăt un pic din ea. Cam așa ceva. Este o carte pentru copilași mai mici, are 10 pagini, colorată, frumoasă și cu un mesaj foarte frumos legat de lucrurile care ne sperie și de lucrurile care ne dau o stare de bine. Sper să vă placă și această carte. Cum spuneam, are 10 pagini, Pac și Mac cred că are vreo 60 ceva, dacă nu mă înșel. Și da, 61 cred. Și ultima carte care a ieșit în această perioadă este volumul 5 din seria Jup, un pisoi de soi, o serie care a ajuns să fie foarte îndrăgită de o mare parte din cititori și eu mă bucur foarte mult. Este ca un mic Erus pentru cei mici. Jup, un pisoi de soi, volumul 5, se numește Jup cel independent. Și o să vedeți că Jup întâlnește un arici, ariciul Ricii. Cum Jup era un pisoi de soi, ariciul Ricii era un arici cu lipici. Și așa cum se întâmplă de obicei, când întâlnim pe cineva nou, avem ceva învățat de la el. Jup învață de la ariciul Ricii cum să fie independent. Ce înseamnă asta o să vedeți în carte, dar vă dau așa câteva indicii. Jup învață cum să facă lucruri singur, fără să aibă nevoie de părinții lui, și asta, bineînțeles, că îi va ajuta foarte mult și pe părinții lui până la un punct, pentru că totul are o limită. Și vă arăt așa câteva ilustrații. Deja v-ați obișnuit cu Jup, pisoiașul dalmațian, care face tot felul de trăznăi, dar mereu are ceva de învățat. Sunt sigur că o să vă placă și cartea asta. Ariciul este foarte simpatic. Bun.
Astea sunt cele 3 cărți pe care le veți găsi în cadrul acestui festival de carte, Elephant Fest. Sper să participați, sper să găsiți acolo toate cărțile care vă plac. Este un prilej bun de a vă face provizii de cărți. Vreau să vă mai spun un lucru foarte important pentru mine. La câteva zile după încheierea târgului, pe 5 iunie, va apărea volumul 2 din seria Cronicile Pădurii, care se numește Legenda Lupilor Albi, o carte la care țin foarte, foarte mult, cu ilustrații fantastice realizate de Alexia Udriște. Sunt sigur că o să vă placă în mod deosebit. Povestea este captivantă, este fascinantă, ilustrațiile sunt extraordinare. De-abia aștept să apară cartea asta și să vă arăt. Până atunci, să fiți sănătoși, să fiți bine, vă îmbrățișez. Pa, pa!